Bună ziua lumea, astăzi este primul meu episod, așa că vă voi arăta cum să faceți o capcană în Minecraft pe telefon, pe Android. Bedrock, luați, faceți, e bine și aici, 2, 3, câte 3 în sus. Așa. Acum faceți un fel de cruce. Săpați. Aici punem în afară din mijloc. Bedrock. Faceți 3 cuburi în jur. Așa e bine. Acum punem lavă. Cauban. Și un chest. Așa. Deasupra faceți așa. Faceți, acoperiți. În afară să fie așa. Gaură în tavan. Și el când va intra nu mai se blochează. Nu mai poate ieși. Și mai așa, 3 încă 3 în sus. Așa, aici. Aici. Și punem lava. Punem bedrock. Și când el intră, se blochează și sapă în jos. Dacă sapă în jos, cade în lavă. Așa. Și dacă sapă în sus, cade lavă. Lava. Bun. Și așa se face o capcană din La revedere, oameni buni. Ăsta a fost videoclipul de azi. La revedere.